Doamne, așa, să nu ating, voi faci voi istorie, mai plătea și... Poți să-l atingi pe cel. Să nu cadă, să facă voi istorie. Vrei rezolvat? Ți-a spus să fac? Sigur că faci așa. Da, ai făcut, ai prima dată, vezi. Așa poți să-și o prima, a doua oară când ați dat, mă umplu, după aceea. Na, am venit cu slavă pe noastră. Au uitat pe la contiere, sunt mulțumiți. Numai din coate sunt voiate, acum din ea. Dacă nu trec din coate. Dar mai ai o slăpit? Da. Aș mai vedea, te duc și o stupi acasă, nu o stupi. Să ai? Stupi, să-i aduc acasă, nu o stupi. Adică un loc mai de genul ăsta. Vrei în ungre, vrei undeva pe... Nu știu, nu poți în comunitate, mersi departe, că îți duci în țapă roz, ok, faci lucru cu oameni, se vede. A ajuns la prietenul ăla. Cum? Sergiu, Moroșan. Iață pe acolo, pe coada Iață. Oameni la pește acolo. În coadă undeva. Dar chiar îți vorbesc cu el. Nu știu, nu ne mai gândim dacă nu. Dacă nu, adică chiar... Dacă tot e vorba de Iață. Dar la Iață nu știu, undeva pe lângă Iață. Dacă este vreun loc. Nu, din grădini, de până deasupra, la Strujanul, poate la... Duc la nevăsile, mă duc și eu, nu știu să știu chiar acolo. Vedeți? În fundul grădini, știi, și vine, stau, că vine primăvara. Da. Suntem prezenți în număr de 14 consilieri din total de 15. Momentan lipsește consilierul Moroșan Cristian Constantin. Nu am notat nimic, probabil că întârzi sau nu vine. Rog pe domnul președinte de ședință să prezinte ordinea de zi. Mulțumesc, domnul secretar. Bună ziua! Pentru ziua de 25 februarie 2021, ora 16, sunteți invitați la ședința Consiliului Consiliului Local al Comunei Pești, județul Neamț, pentru a participa la ședința ordinară a Consiliului Local cu următoarele proiecte ale ordinii de zi. Numărul 1, proiect de hotărâre privind aprobarea realizării investiții, modernizare drumuri comunale în Comuna Trifești, județul Neamț. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea asigurării cofinanțării obiective de investiții, modernizare drumuri comunale în Comuna Trifești, județul Neamț. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării investiției extindere rețea de alimentare cu apă și canalizare în Comuna Trifești, sat Trifești, județul Neamț. 4. Proiect de hotărâre privind asigurarea cofinanțării obiective de investiții, extindere rețea de alimentare cu apă și canalizare în Comuna Trifești, sat Trifești, județul Neamț. 5. Proiect de hotărâre privind acordarea unui mandat special și pentru modificarea HCD numărul 86 din 28/12/2017, privind atribuirea și încheierea contractului, delegare prin concesiunea gestiunii unor activități componente ale serviciului salubrizare a unităților administrativ-teritoriale membre ale Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Econeam din zona 2, județul Neamț. 6. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării suprafeței de 941 m², teren aferent casei de locuit proprietatea lui Portă Ioan Paul, teren situat în Graneaua satului Trifești, Comuna Trifești, județul Neamț.
7. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării suprafeței de 879 m2, teren aferent case de locuit, proprietarea lui Duminică Petre Emil, teren situat în intravinalul satului Tifeș, comuna Tifeș, județul Neamț. 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării suprafeței de 885 m2, teren aferent case de locuit, proprietatea lui Vasilică Ciprianu Ovidiu și Vasilică Maria Magdalena, teren situat în intravinalul satului Tifeș, comuna Tifeș, județul Neamț. 9. Proiect de hotărâre privind concesiunea suprafeței de 460 m2, teren aferent construcțiilor, proprietatea lui Rusu Rodica, din satul Tifeș, comuna Tifeș, județul Neamț. 10. Proiect. 10. Proiect de hotărâre privind aprobarea înscrierii în domeniul privat a unor suprafețe de teren. 11. Proiect de hotărâre privind încheierea unui contract de prestări servicii. 12. Proiect de hotărâre privind procedura de desfășurare a ședințelor Consiliului Local al Comunei Tifeș, județul Neamț, prin utilizarea mijloacelor electronice de comunicare. 13. Proiect de hotărâre privind concesionarea prin licitație publică a unui teren de proprietate privată a Comunei Tifeș, situat în extravinalul Comunei Tifeș, sat Tifeș, județul Neamț. 14. Proiect de hotărâre privind alegerea președintelui de ședință. 15. Întrebări, interpelări și răspunsuri. Cine este de acord cu proiectul, cu ordinea de zi? Cine este împotrivă? Cine se abține? Vă mulțumesc. Cei 14 consilieri prezenți au aprobat ordinea de zi. Începem cu punctul numărul 1. Proiect de hotărâre privind aprobarea realizării investiții, modernizare de drumuri comunale în comuna Tifeș, județul Neamț. Domnul secretar, vă rog. Consiliul Local al Comunei Tifeș, având în vedere referatul înregistrat cu numărul 772 2020 la Maria Comară Comunei, în calitatea sa de inițiator, prevederea hotărârii de numărul 28/2008 privind aprobarea conținutului cadru al documentației tehnico-economice aferente investițiilor publice, precum și a structurii și metodologiei de elaborare a vizitului general pentru obiective de investiții și lucrări de investiții, prevederile articolului 5, litera E, articolul 6, alineatul 4 și ale articolul 8, alineatul 3 din normele metodologice pentru punerea în aplicare a prevederilor ordonanței de urgență a Guvernului numărul 28 din 2013 pentru aprobarea programului național de investiții locale, aprobarea protocolului Ministerului numărul 1158 din 2013 cu modificările ulterioare, văzând raportul de avizare favorabil la Comisia de Specialitate al Consiliului Local Tifeș, în temeiul prevederilor dispozițiilor articolului 129 alineatul 1, alineatul 2 litera de alineatul 4 litera de articolul 139 alineatul 1, articolul 140 alineatul 1 și articolul 196 alineatul 1 litera de ordonanța de urgență a Guvernului numărul 57 2019 din Codul Administrativ, hotărâște. Articolul 1. Se aprobă realizarea investiției, modernizarea drumului care este necesară. Rețeaua rutieră de pe teritoriul comunei se prezintă sub formă de drumuri neamenajate la un profil caracteristic, fără un sistem rutier stabil, în cele mai multe cazuri, pe timp nefavorabil, drumurile devin intrafitabile. Rețeaua nu dispune de un sistem ordonat de colectare și evacuare a apelor din precipitații, fapt ce contribuie la amplificarea construcțiilor adiacente a drumului. Traseele drumurilor urmăresc în general panjele, terenuri natural, iar în cazul delicvităților mai accentuate peste 8% datorită eroziunii provocate de apă și de mijloace de transport rutier, platforma ajunge sub cota terenului natural, favorizând acumularea haotică a apelor meteorice. În situația existenței unor lucrări de colectare a apelor și alte proiecte, aceste amenajări au ajuns într-un stadiu avansat de degradare, denivelări pronunțate prăbușiri, discontinuități, factori ce contribuie la instabilitatea traseului, condiții grele de exploatare, chiar pe timp favorabil. Articolul 2. Se aprobă indicatorii tehnico-economice a investiției, modernizare drumului comunal cu Tifeș, conform anexei care face parte integrată din prezenta hotărâre. Articolul 3 se confirmă că numărul de locuitori ai Comunei Tifeș este de 5.120
Articolul 4. Se confirmă că lucrările de cofinanțare sunt prevăzute în bugetul local pe perioada de realizare a investiției. Articolul 5. Cheltuielile de mentenanță și gestionare investiției se vor asigura de către Consiliul Local din venituri proprii ale bugetului local pe o perioadă de cel puțin 5 ani de la data la care investiția va fi dată în exploatare. Articolul 6. Investiția prevăzută la articolul 1 face parte din strategia de dezvoltare locală a Comunei Clujești. Articolul 7. Întreținerea și exploatarea drumurilor se va face în conformitate cu reglementările în vigoare privind condițiile de exploatare a drumurilor și a normelor de mediu. Articolul 8. Se numește reprezentant legal de proiect domnul Nicu Dan Marian, primarul Comunei Clujești. Articolul 9. Primarul Comunei și compartimentul de contabilitate din cadrul primăriei vor asigura ducerea la îndeplinirea prevederilor prezentei hotărâri. Articolul 10. Se confirmă că lucrările prevăzute fac parte din inventarul domeniului public al județului Neamț. Articolul 11. Se confirmă că valorile neeligibile ale proiectelor vor fi suportate din bugetul local al Comunei Clujești, județul Neamț. Articolul 12. Secretarul Comunei va comunica prezenta hotărâre autorităților și persoanelor interesate. Da, domnul secretar, mulțumesc frumos. Vă rog discuții pe tema acestui proiect de hotărâre. Numai ca să înțeleagă toată lumea, noi am mai discutat de 3 ani de proiectul ăsta. Este vorba de modernizarea drumurilor comunale, de cei 14 km care i-am depus prima dată pe PNDL, nu mi s-a aprobat, pe ordonanța de guvernul 114, care le avem depus prin Compania Națională de Investiții și acum îl depunem, se va deschide un PNDL 3. De ce trebuie ca să rădească gura domnul secretar 10 minute să citească toate articolele care oricum nu le înțeles nimeni și putea spune direct, din dacă locul de sugestii vă. Pentru cei care interesați. Adică e vorba de celălalt drum, care la noi suntem și licitat drumul. Eu am înțeles perfect. Dan Linu este câștigător, așteptăm finanțare. Și îl depunem, cum am depus și apa și canalizarea la nou Costin și prin Mafir, prin PNDL, ne le-au aprobat un program pe termen, am decis noi să-l ținem pe afis. Și așa, așa. Dumnezeu să ne aprobe și într-o așa. Întrebarea este pertinentă, domnul consilier, pentru că la fiecare proiect cititul unui asemenea document necesită un timp pe care acum, dacă fie exact cum ați spus, nu știu cât suntem atenți toți și percepem perfect ceea ce scrie la fiecare punct. Aceste documente pot fi studiate fără nicio problemă la sediul primăriei, așa cum de altfel au mai făcut-o și grupul USD, deci se pot studia fără nicio problemă. Dar aici e chestie de procedură și noi respectăm procedura. Dacă dumneavoastră sunteți de acord, putem simplifica. Din ce înțeleg eu la 15 proiecte de ordine de zi, nu se vedea că citească toate milioane. Tot bravo, corect. Da. De aceea trebuie, da, asta trebuie aprobată și de toți, pentru că cu acordul nostru nu putem noi hotărâ 1 sau 2 ca să încălcăm procedura. Trecem direct la discuție acum, pentru că, vă rog, domnul. Vreau să vă întreb dacă e același proiect de care se spunea în vara trecută că urmează, deci tot 14 km, nu știu, e același proiect? E același proiect, da. Deci ăla nu a fost aprobat sau... A fost finanțat, a fost finanțat. Asta v-a explicat domnul primar? Dar el nu vine mâine dimineață. Așa venit, dar totuși vreau și eu să... De 5 miliarde am avut, de 5 miliarde am făcut. Nu, exact asta fusese discuția când chiar exact înainte de campanie se spunea că este asigurat finanțarea, e asigurat totul și deja a început Dan Linu și chiar domnul primar a avut o postare, urmează stratul de spus în campanie câteva chestii. Și ne-aduc aminte dacă... Da, spuneți ce am zis. Deci urma încă 2 straturi, că este cel care este stratul de nivelare. Nu plecați. Asta a fost plombarea și aducerea drumului la cotă. Așa va fi și tot Perifești până aici de Mugești. Exact aceeași. Păi nu, mă întreb acum dacă finanțarea nu a fost aprobată. Începutul lucrării de unde a fost finanțat? Din bugetul local, noi am plătit. Am înțeles. Noi plătim în continuare, dar n-aveam. Atât am avut. Da, eu lăsând un pic așa, deoparte cu proiectul ăsta.
Bănuiesc că nu merge acum. Ba, funcționează. Din lege are voie oricine să Domnul Cezar Muraru, vă rog frumos să opriți aparatul. Vă rog să-mi spuneți conform cărui articol și cărui legislații nu este permisă filmarea. Deci eu nu vă dau dreptul să mă filmați cu mine. Este loc public, ședință Unde e loc publică. public? Aici este loc public, ședință publică. Ședință publică, da, dar ar trebui să aveți Deci- contract cu cineva, nu ca să filmați. Nu. Contract se face numai dacă aș vinde filmarea la televiziune sau undeva. Eu pur și simplu... Cine îi garantează că nu vindeți filmarea? Eu voi... Treaba asta. Deci eu voi face numai informarea alegătorilor. Eu vreau să vă întreb o singură chestie. La ce ați mai votat proiectul de ordine de zi pentru aprobarea ședințelor online, dacă nu ați filmat fără aprobare? Pentru că în proiectul ăla sunt mai multe puncte de vedere. Deci este... Când o să vină timpul, vă să Și nu puteți să aveți răbdare până vine și să aprobă acel punct și să după aia să filmați dacă se aprobă? Sunt lucruri diferite. Și nu, sunt lucruri diferite și nu se exclud unul pe celălalt. Dar de ce hotărâți dumneavoastră în mod a priori și nu supuneți, adică colegii ăștia pentru ce sunt aici? Pentru că nu se filmați dumneavoastră acum, ne considerați pe toți ca fiind niște infractori pe care vreți să filmați, vedeți și nu, asta e părerea dumneavoastră. Dar nu, dar asta este. Și asta este respectul dumneavoastră față de ceilalți consilieri care sunt la masa asta. Dacă dumneavoastră asta ați înțeles din Eu asta nu înțeleg și asta înțeleg. În faptul când cineva filmează din neîncredere. Nu. Ba da. Nu. Deci filmez din respect pentru alegători. Nu, pentru că dacă aveți o memorie bună, o țineți aici dumneavoastră să înțelegeți absolut orice, nici nu mi-ați dat de înțeles, pentru că nu vă ține memoria și vreți să vă memorați ședința ca să puteți analiza mai departe ședința. Nu. Nici asta nu. Domnul consilier, numai o secundă. Dumneavoastră ați iterat o chestie foarte corectă, prin care vreți să prezentați alegătorilor în imagini 6. Exact. Nimeni nu interzice, că adineauri a spus că ședința este publică, ca alegătorii să participe la ședință. Dar pot să fie și informați. Păi nu, dar... Deci nu pot... Domnul vice, nu poate să fie denunțat, dar cum să denunțat în text urmarea sfârșirii? Dar cine este interesat, nu? Serios, acum mă gândesc. Adică facem de activ de acum ședințele. Nu. Hai ca să vă spun altă. Deci, dacă nu închizi, avem mă dic acum. Haideți să vă spun altă. Nu așa. Supunem la vot proiectul dumneavoastră. Nu. Vă rog să-mi permiteți. Dar nu puteți să încălca ordinea de zi care ați aprobat-o. Deci nu se face prin ordine de zi. Deci în ordonanță, vă rog să-mi dați voie. Ordonanța de urgență 61 din 2020, deci a fost în 30 aprilie 2020. Au avut loc niște modificări și completări la ordonanța de urgență 57 pe 2019. Asta se referea la codul administrativ. Și astea ar fi trebuit să fie reflectate în regulamentul de organizare și funcționare a Consiliului Local. Acolo se stipula clar acest lucru și dreptul de a se filma și ce se poate difuza. Dacă ar fi fost roșu abradat și pus în ordine cu cele două ordonanțe, vă rog să le studiați. Și acolo vă lămuriți că este dreptul total și populație. Dar nu spune de către cine. Dar n-ai nicio treabă. Păi nu spune. Dar trebuie, dar o filma cineva până acum la ședință? Dar nu, asta e altă poveste. Nu-mi place ca să fiu filmat. Asta e altă poveste. Nu-mi place să fiu filmat. Ședința fiind publică, este dreptul să fie filmată. Aduci televiziunii cu nu filmăm aici, nu mă filmezi. Serios, nu mă filmezi, da, așa tot. Nu are treabă una cu alta. Deci la cum e deranjat cu chestia asta. Domnul Muraru, folosiți un aparat personal, este un aparat profesional. Deci până când se va face filmarea cu mijloace ale primării, putem face fără nicio problemă filmare de către oricare dintre dumneavoastră. Asta în momentul în care este probabil supus la vot. Nu are treabă. Care e parola la Wireless? Care e parola la Wireless aici? Legea nu se supune la vot. Parola la Wireless, care? Calul Troian 1. Deci legea nu se supune la vot și conform legea am dreptul la treaba asta. Nu aveți voie să memorați, adică deci probabil poate să filmați. Adică să fie online acum nu este niciun fel de problemă față. Dar nu să iei dumneavoastră măcar iar acasă. Care e logica propunerii noastre pe ordinea de zi a acestui proiect de lege? De hotărâre. Vedeți că acolo sunt mai multe lucruri. Deci acolo nu spune filmarea ședințelor. Acolo spune mai larg utilizarea mijloacelor electronice. Și alea se referă și la filmare, și la utilizarea telefonului. Dacă un consilier nu poate veni la ședință, se poate să facă. Păi da, și atunci nu are treabă legea cu voința Consiliului. nu are treabă.
Ați propus un proiect de hotărâre Consiliul Local, dar acum mai sunteți de acord cu el. Domnul Vice, am spus că proiectul ăla este... Să ajungem la ordinea asta. Până ajungem, nu se filmează. Proiectul este mai larg. Am venit aici la televiziuni. Deci proiectul respectiv e mai larg. Nu se referă numai la filmare. Domnul Roșan, pot să vă întreb ceva? Sigur, de ce nu? Ce vă deranjează? Mă deranjează că nu vreau să fiu filmat. Nu vreau să fiu filmat. Aici suntem în calitate publică, suntem în loc public, ședință publică. Dar nu faci campanie electorală, nu faci ședință, ca să arăți cât de dotat și de inteligent ești în ședința de Consiliu. Hai să fim serioși. Vă rog să folosiți cuvinte cu măsură, da? Nu vorbim de inteligență, nu vorbim de altele. Vorbim de legislație. Mi-asum ce spun eu, domnul Moram, așa că nu mă dați asum ce filmez. Hai nu da mii lecții, că deja depășești măsura. Dacă vrei să filmezi, filmează cu acordul Consiliului Local. Nu se cere acord. Ei, asta nu zici mata. Deci cu siguranță. Atunci trecem la punctul de ordine cu proiect de hotărâre privind procedura de desfășurare a ședinței Consiliului Local al Comunei Tipești Județean prin utilizarea mijloacelor electronice de comunicare. Domnul consilier? Cum? Păi nu, cine a propus acest proiect, vă rog să prezinte. Da. Da, sigur. Vă rog să depășim momentul, că așa stăm aici până. Dar nu vă citesc totul decât referatul de aprobare, da? Pentru că aici e reprezentarea motivației, da? Păi nu, motivația, domnul, așa se citește, nu socializăm. Da, sigur. Deci, în temeiul prevederilor articolului 211, dreptul de inițiativă în promovarea actelor administrative, aici e vorba de exprimarea inițiativei de promovare a prezentului proiect de hotărâre. Mai departe, având în vedere contextul epidemiologic prin care trecem în acest moment, respectiv infecția COVID-19, prin care s-a limitat accesul persoanelor în spații închise, considerăm oportun și absolut necesar ca informațiile publice ce se discută în cadrul ședințelor de Consiliu, în Consiliul Local al Comunei Tipești, să fie prezentate cetățenilor prin intermediul mijloacelor electronice. Digitalizarea administrației publice este cu atât mai importantă în această perioadă de criză promovată de noul coronavirus, pentru ca oamenii să nu mai fie expuși riscului de îmbolnăvire. Considerăm că este nevoie să modificăm felul în care se produce interacțiunea cetățean-stat și viceversa, iar digitalizarea este singurul mijloc prin care societatea poate continua să funcționeze chiar și în vremuri de criză. Transparența, pentru că de vorba de transparență înseamnă asigurarea unui acces mai larg al cetățenilor la informațiile și documentele aflate în posesia instituțiilor statului, participarea cetățenilor la procesul decizional și asigurarea legitimității, eficacității și responsabilității administrației față de cetățean. Deci despre asta este vorba. Corect. Conceptul de transparență a procesului decizional din instituții se referă la asigurarea accesului cetățenilor la documentele aflate în gestiunea instituțiilor statului, precum și la consultarea cetățenilor cu privire la adoptarea unor reglementări, iar transparența în sens larg se referă la accesul liber la informații de orice fel și la posibilitatea de a opta sub orice formă. Administrația publică trebuie să fie mereu pregătită să desfășoare acțiuni concrete, cu efect direct și imediat, astfel încât se poate evidenția în fața cetățenilor să se afle într-un dialog continuu cu oamenii pe problemele existente la nivelul comunității, prin formele instituționale de consultare. Prin aceasta, cetățenii își vor cunoaște mai bine drepturile și obligațiile și au sentimentul că opinia lor într-adevăr contează și nu se simt abandonați de către administrație. De asemenea, societatea în ansamblu are anumite așteptări de la administrație, care trebuie să stabilească ordinea de prioritate a sarcinilor și să elaboreze măsurile de aplicare în concret a acestora. Pentru a duce la îndeplinire sarcinile sale, administrația trebuie să țină cont de condițiile de timp și de mediu, fiind conștientă de rolul său în societate. Reglementările care stau la baza liberului acces la informații de interes public sunt Declarația Universală a Drepturilor Omului, articolul 19, care spune că orice persoană are dreptul la libertatea opiniei și expresiei. Acest drept include libertatea de a susține opinii fără nicio interferență și de a căuta, primi și răspândi informații prin idei și orice mijloc, indiferent de frontiere. În articolul 31 din Constituția României se spune dreptul persoanei de a avea acces la orice informație de interes public nu poate fi îngrădit. Autoritățile publice, potrivit competențelor ce le revin, sunt obligate să asigure informarea corectă a cetățenilor asupra treburilor publice
și asupra problemelor de interes personal. Legea 544 din 2001 privind accesul liber la informațiile de interes public spune că accesul liber și neîngrădit al persoanei la orice informație de interes public, definite astfel prin prezenta lege, constituie unul dintre principiile fundamentale ale relațiilor dintre persoane și autoritățile publice, în conformitate cu Constituția României și cu documentele internaționale. Concretizat, vă rog să constrângeți că durează mult. Deci, utilizarea mijloacelor electronice se referă în special la două lucruri. Una este filmarea sau punerea la dispoziția cetățenilor prin orice mijloc a desfășurării ședințelor de Consiliul Local, dar și a comisiilor de specialitate. Și a doua este utilizarea mijloacelor electronice, care sunt e-mail, telefon, WhatsApp, așa, în desfășurarea ședințelor Consiliului Local. În speță, dacă vreți. Un consilier, dacă vorbește sau anunță pe domnul secretar, că nu se poate prezenta fizic la ședința Consiliului Local. Este bolnav de COVID, bolnav de orice altceva. Poate participa la ședință prin utilizarea mijloacelor electronice. Deschid telefonul pe WhatsApp, domnul secretar sau liderul de grup îl ține la curent cu problemele din ședință și nu are decât să voteze în cunoștință de cauză. Acum, faceți-ne dovada că dumneavoastră sunteți în legătură cu cetățenii și filmați în interesul lor. Așa. Dar asta ar trebui făcută de către, mai ales fiind o instituție publică, ar trebui să avem un contract cu o firmă specializată care să filmeze și să dea online filmul respectiv. Deci nu oricine membru al Consiliului sau vine cineva din sat, ne filmează și pune pe asta. Deci nu mi se pare ceva bune. Deci trebuie să avem, o persoană, să fie un contract încheiat, așa și filmările ședințelor publice de la Consiliul Județean sunt făcute de către o firmă specializată. Roman TV sau TV Neam sau de la 24 de altcineva. Nu de către un consilier un consilier județean. Deci haideți să fim aici. Pot să vă răspund? Deci până la adoptarea unei hotărâri de către Consiliul Local, în speță referitor la utilizarea sau pentru filmare, nu numai decât la utilizarea mijloacelor electronice, dar nu trebuie scos pe loc public ședință. Suntem așa niște... Este ședință publică, domnul Suntem la Crăciun și te-am pus măcar filmat. Deci eu am mai avut în anii anteriori oferte de la televiziuni și au venit până știu costul, cred că de 1000 de lei, dacă mi-am eu aminte, și dumneavoastră nu ați plătea. Adică 1000 cu 12.000 cu 120 de ani facem altceva. Deci, domnul primar, nu este nevoie să fie filmat de o televiziune publică. Nu aveți decât să puneți o cameră sau două, sau câte vreți aici, și da, avem rețea, fără nicio problemă. Asta au spus și consilieri. Filmarea trebuie să fie făcută de o persoană neutră. Nu de un consilier din opoziție sau chiar din Nu spunem treaba asta. Nu spunem nicăieri treaba asta. Pentru următoarea ședință o să fie pregătit laptopul. Și dacă cineva vrea să intre în direct, o să fie laptopul aici asupra președintelui. Asta numai dacă se aprobă proiectul. Hai să facem, hai să discutăm acum. O secundă, vă scuzați, domnul primar. Deci, pe perioada stării de urgență și perioada stării de alertă, situația este clară. Avem act normativ care reglementează treaba asta. Este o ordonanță militară, nu știu cât, nu pot să zic, care spune că pe timpul stării de alertă, stării de urgență, ce o mai fi, ședințele, oricare ori fi ele, se pot face online sau prin un sistem video, nu știu care, teleconferință, alți draci, așa. Nu e o problemă. Noi vorbim acum doar de starea de urgență, perioada asta, că am văzut că ați invocat, sau pe viitor. Am înțeles. Online cu cine, Bogdan? Să fac pe site-ul, nu știu, mă pe ce site și se conectează. Deci e o ședință a Comitetului de Intervenție sau de asta. Ședința cu cine se face? Cu consilierii, normal. Cu membrii Consiliului Local, sigur că da. Asta vreau să spun. Corect, asta e dacă eu nu sunt din posibilitatea de a fi prezent, intru online. Sau poate să fie numai online, să nu fie nimeni. Da. Eu trebuie să transmit. De asta îl rog pe domnul primar. Dacă este în legătură cu cetățenii și pentru dumneavoastră filmează ședința, eu nu votez pentru. Vă rog să faceți dovada că filmați pentru cetățeni. Domnul vice. Păi nu este online, dar online. Domnul vice, nu are treaba în asta. Să folosiți probii mai eu m-am rugat ceva, dumneavoastră vreți sau nu vreți? Nu, deci nu vreau, deci dacă mi-arătați unde este interzisă filmarea, deci fără nicio problemă nu închis aparatul.
Dacă consilierii nu... Hai să lăsăm. Nu se supune la... Să ajungem la punctul ăla, nu o să Acum Ideea este în felul următor, dacă dați voi și mie să spun. Ca și exemplu, da? Ca cetățean, merg pe stradă și se ține cineva după mine și mă filmează. Fără acordul meu. Este tot spațiu, o clipă, este tot spațiu public. Și aici e tot spațiu public și pe stradă tot spațiu public. Este situația total diferită. Dacă vreți, nu-i pentru mine, chiar vă dau, dacă vreți, vă dau și diferența. Aici suntem persoane publice și ceea ce facem noi este public. Ceea ce facem aici este un întreg circ și... Eu am propus să facem ședințele clasice. Știți foarte bine. Trebuie să facem noi. Trebuie să fiecare acasă, pe telefon, la lecție. Vă rog să mă înțelegeți, deci proiectul care l-am depus nu se referă la dreptul de a se filma ședințele de Consiliul Local, pentru că ăsta există. Proiectul care l-am făcut este numai pentru împuternicerea la domnul primar să asigure mijloacele tehnice din partea primăriei. Lămurit? Bun, scopul filmării care este, domnul Ura? Pentru informarea cetățenilor, simplu. Deci cum e informat? Ca să știu. Oamenii aveți acum care urmăresc ședința. Dar nu trebuie să fie online. Dacă este online, trebuie să nu fie Dumneavoastră ați cerut online, acum spuneți că e registrare. Nu am spus cuvântul, am spus utilizarea mijloacelor electronice, indiferent ce Cum ați spus online? Online a spus. Cum n-ați zis online? În proiect? Păi i-am dat pe registrare. Uite, e bună de așa. În proiect nu am spus. Deci în proiect se spune utilizarea Nu mijloacelor... ce așa jocuri de cuvinte, că e în proiect, că e prin lângă masă, că e la... Nu vreau să fie nicio discuție și eu am fost consilier 8 ani. Legislația era alta. Eu niciodată n-am văzut asemenea. Am mai spus, deci legislația din aprilie... Așa că vă rog frumos să vedem dacă Consiliul e de acord, să-i filmați. Deci, drepturile nu se votează, domnul primar. Dar nici poți să obligi. Deci legea nu se votează dacă este Nu, Doamne ferește, eu n-am dreptul de vot, vedeți ce spun Consiliul. Deci ar trebui să votăm împotriva legii. Ceea ce nu este normal. O să ne consultăm și cu un jurist. Chiar vă rog. Deci asta chiar vă rog. Haideți să Acolo facem la jurist trebuie să păstrăm partea clasă. Domnul consilier, numai o secundă. Domnul Muran și grupul USR și grupul PSD care ați făcut. Rugămintea este așa. Dacă până la data proximii ședinței să luăm părerea avizată a unui jurist pe care să-l aducem în Consiliu, fără nicio problemă, și până atunci desfășurăm ședința așa cum am desfășurat-o până acum, iar din momentul ăla în care juristul, un specialist pe care puteți să-l aduceți dumneavoastră, nu avem nicio problemă, spune că e ok, așa, noi suntem de acord. Deci, e problema care este, nu? Domnul Vice, deci eu spun altfel. Dacă dumneavoastră găsiți juristul care spune treaba asta, că nu am voie să înregistrez și să difuzez... Dar dumneavoastră puteți să spuneți altfel, nu puteți spune... Deci puteți, chiar vă rog să mă pedepsiți sau să mă amendați, să faceți ce vreți, că sunt atâtea... Nu, dar oare conducerea primăriei și toți ceilalți trebuie să supună dumneavoastră? Da, dar nu are treabă. Eu atâta vreau să spun, nu da, da. Eu atâta vreau să dumneavoastră să-mi dați un răspuns. Cine este aici? Aici, în primul rând, e vorba, dacă vreți să fim de acord, vorba de respectul dintre noi. Nu-mi place ca să mă filmezi tu pe mine. Nu-mi place. Marcele, odată ce suntem consilieri, suntem persoane publice aici, în Consiliul Local. Deci afară pe stradă nu am voie. Dar de ce n-ai filmat când ai sunat consilierii să-i cumperi alegerea biciului? De ce n-ai filmat atunci? Deci n-ai registrat. Vorba de respect. Atunci, dacă e vorba așa, hai să dăm toate ședințele. Da, hai să dăm la Consiliu sau facem circ acum. Mă duc acasă. Nu, voi terminați-o. Supuneți la vot și gata. Votăm sau nu votăm. Dacă nu votăm, stau aici până dimineață. Vrei să respecti legea și ești așa legist și astea. De ce nu ești de acord și cu feedback? Cu cine? Eu sunt de acord, dar acum și faci un scandal de aici. Nu scandal. Dar de ce se pare că e scandal? Pentru așa o afirmație, vă rog să prezentați dovezi. Asta. Dacă să ne registrăm, aveți dovezi. Aveți dovezi. Da. Ei nu știți. Chiar vă rog. Hai să revenim la subiect. Hai să revenim. Așa deci, chiar dacă părerea mea, mai citesc o dată punctul... relativ împotriva legii, părerea mea, eu de exemplu votez împotriva legii. Deci proiectul hotărârii... Nu se mai filmează. Proiect de hotărâri privind procedura de desfășurare a ședințelor Consiliului Local al Comunei Trifești de Tuneam prin utilizarea mijloacelor electronice de comunicare. Și
Și eu aici am să adaug un amendament pe care o să vă rog dacă până la părerea unui jurist și a unui specialist, propun să amânăm filmarea și asta până la ședința următoare. Amânăm ordinea de care punctul respectiv până la următoare. Deci la punctul 12. Cine este pentru? Pentru amânare. Amânare în proiect. Cine este pentru filmare, pentru mijloace electronice de comunicare? Dar aici spune, privind procedura de desfășurare și la amânare sau spre aprobare? Păi nu, o zis domnul Duminic numai punctul 2 și fără amendament. Noi am spus în felul următor. Să amâne acest punct până când ne documentăm. Până la ședința următoare. Dar mata e jurist. Te-ai un punct de vedere acum. Nu m-am documentat când am avut timp, să știu. Nu, acum sincer, fără acea... Sunteți de acord să fiți filmat? Dar asta e vorba de dreptul conform legii și nu le votăm noi. De ce să fug de așa ceva? Băi, spune că fugi că n-ai ceva, că vă nimic. Acum n-ați văzut pe nimeni fugind prin sală. Nu cred că o fugi cineva de filmare. Nu avem niciun. Cred că e corect să vedem ce spune legea, pentru că dacă noi acum votăm împotriva legii, atunci intrăm să incidența legii, dacă noi avem dreptul să votăm împotriva. Deci până data viitoare amânăm proiectul. Noi n-am spus legea. Este un punct de vedere al Consiliului Local și al Consilierilor și de acum de asta am zis, domnul Duminic Victorie, n-am rugat dacă poate să ne dea un punct de vedere de loc. Deci, din ce mi-aduc eu aminte, nu mai știu sigur acum, știu așa, că astea sunt date cu caracter, folosirea imaginii publice a unui om, imaginea unui om în general, reprezintă o dată cu caracter personal. Pentru care îți trebuie acordul scris. Așa mi-aduc eu aminte. Numai să nu fie în loc public. Dacă este în loc public și se publică, se face cu votul. Ești persoană publică. Să vreți să filmați sau nu? Nu! Păi, supune la vot. Deci, avem 14 puncte pe ordinea de zi și noi n-am trecut nici măcar de timp. Da, am ajuns 12. Proiect de hotărâre. Mai citesc o dată privind procedura de deblocare de desfășurare a ședințelor Consiliului Local a Comunității Vecinat prin utilizarea mijloacelor electronice de comunicare. Cine este pentru? O zis, mai citești dată proiect de hotărâre. A 5-a oară, mai citesc? Da. Proiect de hotărâre privind procedura de desfășurare a ședințelor Consiliului Local al Comunei Crivești, județul Neamț, prin utilizarea mijloacelor electronice de comunicare. E altceva, da. Eu vă rog, vă cred că eu am acolo. Da, e altceva. E totul altceva. E cu totul altceva ce Nu, dar eu tac. Și acum supun la... Stai un pic, dar e o diferență între procedură și actul. Dar eu ce a spus Ionic, o înțeles și Bogdan. Procedură, da. Procedură, da. Da, acum am înțeles. Păi, ai văzut? Eu de asta am zis, eu sunt de acord. Da. Asta n-are nicio legătură cu... Da, da, corect. De aia zic că... Corect. Da? Amânăm până la Nu poți să amâne așa ceva, e normal. Și este ordonanța militară numărul 8 care te obligă, practic, pe starea de urgență și starea de alertă. Prin mijloace? Da, pe electronice. Electronice? Corect, da. WhatsApp, Draș, Laci, Cargalaci. O țin, măcar nu le specific. Da. O să fie o țin. Aici este un blocaj. Propun atunci să mergem la celelalte proiecte și când ajungem la ăsta vom vedea ce o face. Cealaltă, atunci suntem filmați. Nu, până atunci o să văd cu domnul Mural, ca președinte de ședință, ca președinte de ședință, nu, dar trebuie să înțelegeți asta. Că atunci când președinte de ședință vă dau două dispoziții, o executați. Deci așa e la Consiliul Local, la noi la Crivești. La dumneavoastră la USR poate altfel. Cu toate că v-aș ruga doar să motivați. Atât. Este o dispoziție a președintelui de ședință, nu se filmează la dorința consilierilor locali. Nu vreau să mă spun motivarea. Deci la dorință. Deci nu pentru că se prelucrează date personale, nu sunt secrete, nu sunt proiecte. Deci nu sunt. Deci nu avem date personale, nu avem secrete, da? Dar numai că nu vreți să avem date personale. Cum nu avem? Păi, dar eu când citesc proiectul de vânzare, cumpărare la putare, Paul Bortu și asta sunt date personale. Nu. Când citiți CNP-ul, o serie de buletin, îmi dați poza, atunci sunt date personale. Nu când spuneți numele persoane. Nu? Da. Deci cu siguranță. Iar am început la cap. Nu, dar... Supuneți la vot dacă Consiliul de acord să fie filmat în condenat sau nu? Știu. Spune domnul, nu, mai citesc o dată. Deci asta... Asta în discuție aici.
Domnilor consilieri, formulez atunci asta. Cine este de acord cu filmarea ședinței de Consiliul Local? Cine este pentru? Numai ca să nu se votează, la fel. Noi suntem de acord, dar cine este pentru domnul Muradu? Am trecut de discuții. Vă rog, votați în cunoștință de cauză. Da. Filmarea și înregistrarea ședinței de Consiliul Local. De asta. Cine este pentru? Unu, doi, patru, da? 4 vot. Cine este împotrivă? nu, dar se contestă procesul verbal de ședință. Da. Cine se abține? Patru sunt împotrivă. Domnul Duminic și domnul... Patru sunt pentru filmare. Pentru. Domnul Duminic și domnul Bogdan nu au votat. Nu mă abțin. Ne abținem. Deci sunt 4 pentru, 3 abține. Și 8 împotrivă. 4, 3, 7, 7. 8. Deci, pentru ședința de azi, se continuăm cu punctul 2, ajungem și la punctul 12 și așa mai departe. Deci, fără nicio problemă, opresc aparatul, cu singura rugăminte să consemneze un proces verbal. Dar bineînțeles. Așa.